partea a doua a SND-ii. Așa, vecine, ăsta este steagul Americii. Pune-l pe poziția a 5-a. Iar tu pune steagul Franței pe locul 1 și al Spaniei pe al 2-lea. Mai rămân două poziții, două steaguri. Pe poziția a 3-a pune steagul Angliei și pe a 4-a al Argentinei. Unde pune așa de aproape unul de altul pe al Angliei și pe al Argentinei, Moș Gheorghe? Că s-o certa nou pe insulele alea. Ba, lasă, vecine, că la mine în poartă nu s-o certa. Dar de ce ai pus steagurile astea străine la poartă, Moș Gheorghe? Orice vreun congres internațional în casă. Nu mă, vecine, de dansăm în casă, am vedere. Ia nu mai râdeți voi de un om cu părul alb. Ce? Nu știți că mâine e ziua mea? Da, știi. Nu ne vezi dumneata în fiecare zi de 1 decembrie, zicând că ai venit tinerii cu un an. Ei, dar ce nu știți voi, măi vecinilor, este că mâine va fi o aniversare cu totul deosebită. Îmi vin toți feciorii și toate fetele, soții și soțiile lor. Ei, și mai bine pune decât un singur steag. Steagul românesc și gata. Noi toți ceilalți punem steagul românesc de 1 decembrie, că nu e numai ziua dumitale, e și a treceți. Da, măi vecinilor, dar știți că toți copiii mei s-au dus de trăiesc prin alte țări. Am 5 copii, fiecare căsătorit în altă țară. Mâine vin din 5 țări, fiecare cu tovarășul sau tovarășa sa de viață. Și le spui și lor povestea nașterii tale? Dar crezi că or fi uitat, om? Păi tu oricum o povestești mereu de ziua ta. Aici te doar să te întrebe unul dintre invitați câți ani împlinești și te apuci și spui toată povestea nașterii tale. Că bine zici, vecine. Moș Gheorghe, chiar sunt curios. Câți ani împlinești mâine? Păi v-am zis de atâtea ori, măi vecinilor, voi chiar uitat, nu știți că eu sunt născut odată cu țara? Nu odată cu țara. Slavocei, romani, Dacia. Voi fi nepotul lui Traian, împăratul Romei, Moș Gheorghe. Măi vecine, cum să spun eu ție? Odată cu România dodoroasă, adică rotundă și întreagă. Măicuța mea, Dumnezeu să o ierte, mi-a povestit totul exact așa cum a fost, de a fi raport. Și e cea mai dragă amintire pe care o am de la ea, povestea asta, de cum a născut ea pe mine la Alba Iulia. Mai povestești și mi-ați întâmplarea cu Gheorghe. Eu aproape știu pe de rău, dar tot mai vreau să mai aud o dată din gura dumitare. Mama era la Alba Iulia. Era acolo cu toată suflarea românească din Ardeal. S-a dus să facă și ea unirea cea mare. Tatăl meu încercase să o oprească să rămână acasă pentru că era însărcinată în ultima lună. Dar ea s-a suit prima în țară. Vreau să văd și eu unirea, i-a zis ea lui taică meu, și vrea și băiatul ăsta. Tatăl meu s-a uitat de jur împrejur mirat și a întrebat: care băiat? Ea a râs și a zis: păi băiatul care așteptăm să vină pe lume. Și tăicuțul: dar de unde știi tu că e băiat? Păi băiat este, de vreme ce așa hotărât să meargă și el la Alba Iulia. Că doar de dragul lui mergem noi așa, să se nască într-o țară liberă, român în România, i-a zis ea lui taică meu. Chiar așa a zis Moș Gheorghe? Chiar așa, vecine. Îmi amintesc totul exact așa cum i-a povestit. Așa l-a convins ea pe tata să o ia și pe ea. Și bine a făcut, că se strânsese acolo o mulțime câtă frunză și câtă iarbă. Din 100.000 de piepturi a izbucnit strigarea Trăiască România, după ce Vasile Godiș a citit actul prin care s-a proclamat unirea. Și apoi mama i-a zis: tati, bărbate, acum hai să ne ocupăm și de urmaș. A dus-o tata la car, a găsit o mașă prin mulțime și uite așa am venit și eu pe lume. Și așa mi-e de drag când strigă cineva Trăiască România, de parcă mi-aș aminti de fericirea celor de acolo, de la Alba Iulia. Frumoasă poveste, Moș Gheorghe. Ai de ce să te mândrești cu ea. Dar nu prea se potrivește cu steagurile astea străine și nici cu soarta copiilor tăi. De ce ai lăsat să plece din țara asta, România, pe care tu am iubit atât de mult? Păi, credeți că m-au întrebat? Uite așa, s-a întâmplat. Și eu sunt necăjit. Parcă până mai ieri mă mângheam cu soața mea, dar de când a chemat Dumnezeu, nu mai am nicio mânghe. Sunt singur și părăsit de toți. Lasă, Moș Gheorghe, că ești cu noi. Noi nu plecăm nicăieri, Moș Gheorghe. Dar ce văd? Uite acolo în vale, o mașină din alea mari străini. Ba nu, 2, 3, 4 și niște taxiuri. Ce-or fi căutând pe povărnișurile noastre? Urcă greu, se mai opresc, pornesc din nou. Ei or fi? Păi cum? Vin de astăzi? Ei, Doamne, că sunt haine de lucru. Mă duc să mă schimb. Nu te grăbi, Moș Gheorghe, că uite s-au oprit. Poți să mă urci pe pietrele și inclus dumneavoastră prea mult pentru mașini. Și sunt grob. Au luat-o pe jos. Vai, dar ce mulțime mare și ce frumos sunt îmbrăcați, mai ales cu panele. Aoleu, vecinilor, mă grăbesc, dar duceți-vă și voi de vă schimbați. Hai, că vreau să fie totul frumos și bine. Puneți-vă costumele naționale și înălțați-vă steagurile românești la porți. Și vă rog să-mi faceți plăcerea să veniți și voi. Să am și eu cu să mă mândresc cu feciorii și cu fiicele mele. Venim, Moș Gheorghe, cu plăcere. Mă îmbrac și eu și vin îndată. Așa, vecinilor, că nu am fi lumea plăcut decât străinătățurile alea.
bucurie îmi face să veniți după atâta amar de vreme. Chiar că mă bucură cât se poate de mult. Vecinilor, haideți și voi să vă bucurați alături de mine. Hai mai repede, dragi vecini. Da. Uitați ce copii frumoși am. Acesta este francezul pe care l-am botezat Ion, cu soția lui de la Paris, Marie. În cinstea lui și a soției lui, am pus steagul Franței pe primul loc. Bine te-am găsit, tăicuțule. Dar văd că ai mai întinerit. Nu prea arăți deloc ca pozele pe care le-ai trimis. Lasă cadourile, mi le dați înăuntru. Poftiți în casă, dragii mei, poftiți, poftiți. Și acum, acesta este cel mai mare băiat al meu, spaniolul, pe care l-am botezat Paul, cu soția lui de la Madrid, Carmen, nora mea, pe care n-am văzut-o decât în poze. Ați văzut steagul Spaniei, nu-i așa? Ce mult mă bucur, tăicuțule, și Carmen se bucură. Am făcut o mare plăcere cu steagul acesta. Ce idee grozavă! Și acum, prima mea fată, americanca, pe nume Mihaela, cu soțul ei Tommy. Bine te-am găsit, tată. Ce mult mă bucur să te văd. Și acum, englezoica de-i ziceau Mărioară. Bine te-am găsit, tată. Ce mă bucur să te văd. Și dragi vecini, Mezina, care credeam că va sta cu mine și cu mama ei până în Chidemont. Ea este argentineaca, pe nume Floare. Bine te-am găsit, tată. Bună ziua. Ei, vedeți că am avut dreptate, vecinilor. Uitați, s-au înțeles cu toții și acum îi am pe toți acasă în același timp. Și haideți și voi să vă bucurați alături de mine. Să desfacem pălinca, ceea ce o țin pentru ei, pentru clipa aceasta de 20 de ani. Bon anniversaire, Père Georges. Mulțumesc! Happy birthday. Many happy returns of the day, Father. Vă mulțumesc din suflet, dragele mele. Dar, bine, măi băieți, voi pe nevestele astea ale voastre, nurorile mele, nu le-ați învățat și voi nici măcar 3 cuvinte românești? Nu știu și ele să zică curat pe românește la mulți ani? Păi voi chiar ați uitat că sunteți români? Păi, să vezi, dragă tată, noi ne-am cam gândit că o să-ți placă să auzi cum vorbește fiecare în țara asta. Dar vezi că și prin filme se vorbește altfel. Da, măi, dar la mine în țară măcar de ziua mea, care mai cade de ziua României, nu se poate vorbi nici măcar un pic românește? Tată, nu interpreta greșit. De fapt, am vrea să te obișnuiești puțin cu limbile străine, ca să poți să alegi. Ce să aleg? Fata mea! Tăticule, uite, eu trebuie să spun tot. Am sarcine din partea tuturor, fiind Mezina. Ai văzut că fiecare dintre noi ți-a adus un mic cadou, un mic atenție. Iar tu te bucurea de tată și mi-ai făcut o mare plăcere de bucuria ta. Da, adevăratul nostru cadou ține de acum, înainte să fim luminările pe toți. Uite, noi ne-am înțeles cu toții să te rugăm să-ți alegi unde vrei să locuiești. Poți să stai câte puțin la fiecare sau să-ți alegi unul dintre cei 5 copii ai tăi la care vrei să locuiești. De aceea și vorbim fiecare din limbile țărilor noastre, ca alegerea să poți face și după limba care îți place mai mult. E bine, acesta este cadoul nostru. Ce zici? Cum? Fata ta, chiar nu s-a gândit niciunul dintre copiii mei că acesta poate fi doar un motiv de tristețe și de jignire pentru mine? Cum să plec eu din țara mea, feții mei? Cum să-mi las eu pădurile mele și oile mele și vacile? Cum să-mi las eu munții veșnic faldici? Cum să-mi las eu casa, satul și neamul? Cum să-mi las eu limba, obiceiurile și vecinii? În ce țară ar mai cădea ziua mea de ziua țării? În ce țară mai există o Alba Iulia? Bună ziua la toată lumea! Pentru cine nu mă cunoaște, eu sunt primarul satului. La mulți ani, Moș Gheorghe, dar ce-i cu dumneata? De ziua dumitare s-a bucurat tot satul și a cântat cu toții în România. Acum când ți-au venit cu copiii, te-a podizit plânsuri? Bună ziua, bună ziua! Eu sunt doctorul satului. La mulți ani, Moș Gheorghe. Dar de ce plângi? De ce plânge sărbătoritul, domnule primar? Ori ai adus vreo veste proastă? Nu știu, doctore, să-i întrebăm pe copiii lui. Dumnezeu cu voi, cinstită animale. La mulți ani, Moș Gheorghe. Văd că plângi de bucurie. Iată, Moș Gheorghe, cum te iubește tot satul, că s-a strâns aici la tine mai mult decât vine la Sfânta Liturghie. Bravo! La mulți ani! Acum ștergeți lacrimile și primește-ți urările noastre de bucurie, așa cum se cuvine. Vă
Vă mulțumesc din suflet, oameni buni. Mulțumesc, părinte, mulțumesc, domnule primar, mulțumesc, doctore, și vă mulțumesc și vouă, vecinilor. Mi-ați mai potolit durerea din suflet, căci, uite, tocmai am primit o mare lovitură din partea propriilor mei copii. Ei mi-au cerut să mă mut în străinătate la unul dintre ei. Ba, chiar mai și pretind că acesta este cel mai frumos cadou pe care mi-l pot face ei mie. Ei, nu te supăra, Moș Gheorghe, că poate să trăi mai bine pe meleagurile acelea. Domnule primar, bine se trăiește peste tot unde muncești cu dragoste de viață și de semeni. Iar aici, în satul acesta, rădăcinile mele sunt adânc înfipte. Dacă mai scoate de aici, e ca și cum ai tăia un stejar din rădăcini. Domnilor, doamnelor, gentlemen, Moș Gheorghe, noi înțelegem că s-a respins propunerea noastră, cadoul nostru de birthday, zi de naștere. Nu supărare, nu problemă, nu supărăm noi deloc, că avem al doilea cadou de rezervă, cu surpriză. Ce cadou? Ce surpriză? Cum? Care? O surpriză mai mare ca aceea prin care să-mi explicați voi mie rostul, nu știu, Tomi, dacă mai poți să scoți ceva de prin buzunare. Nu, tată, tată socru, tu nu vrea noi înăbord, vreau să spun străinătate. Nu, bun, altă propunere, cadoul nostru, venim noi aici, noi toți ne mutăm la tine, primești așa un cadou? Nu înțeleg, cum, să veniți voi la mine? Da, tăicuțule, acesta este al doilea plan al nostru, planul de rezervă. Dacă tu nu vrei să te muți la noi în străinătate, atunci ne vom muta noi toți aici. Eu fac, chiar aici în sat, o fabrică de brânzeturi și de alte produse lactate. Marie, soția mea, care, după cum știi, este expertă în zootehnie, mă va ajuta. Iar eu fac o fabrică de lămprețuri pentru animale. Tomi e bachet, așa că noi facem o bancă și o societate de asigurări. Și eu fac o fabrică de textile pentru prelucrarea rând. Iar eu, agență de distribui spital model necesar, acum înțeleg cu domnul primar și să fie. Așa veniți de acasă, dragii mei, îmi împliniți și mie viața. Îmi văd visul cu ochii. Toți feciorii mei, cu nurorile mele și toate fetele mele, cuginerii mei, să stea aici cu mine, în România. Chiar că mă bucură cât se poate de mult. Așa cadou, așa surpriză. Ce ziceți, oameni buni? Îi primim? Îi primim? Păi, atunci pot și eu să mă bucur pe deplin. Sunt gata să spun lumânările de pe tort. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Vă mulțumesc! Vă amintiți că la aniversarea mea mereu s-a cântat imnul țării. Că ziua mea și ziua țării tot de decembrie se sărbătoresc. Iar acum, că mi-au venit și copiii acasă, chiar că trebuie să cântăm imnul nostru. Deșteaptă-te, române, 1, 2, 3 și... Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adânciră barbarii de tirani, barbarii de tirani. Acum ori niciodată croiește-ți altă soartă, la care să se închine și cruzii tăi dușmani, și cruzii tăi dușmani. Și cu acestea fiind spuse, activitatea noastră s-a încheiat aici. Poftim? Da, urmează acum partea a doua, discuțiile, referatele și... Doamnele,